jucătoare legitimată tot în România la ACS Târgu Mureș. Bună această acțiune de atac. Nadejda Kolesnicenko, Sivolobova, mingea este respinsă cu piciorul de portărița Luna Vasquez. Un șut acum și este gol! Irina Topal deschide scorul în minutul 17, un șut din afara careului și este 1-0 în favoarea tricolorelor. Înscrie Irina Topal cu un șut din afara suprafeței de pedeapsă, 1-0. Inițial în această acțiune prelungită de atac, portărița Luna Vasquez a respins cu piciorul, după care pe recuperare Irina Topal deschide scorul. 1-0 în favoarea tricolorelor. Fază fixă, la balon se află Marina Muelas, care poate încerca un șut pe spațiul porții. Șutează Muelas și este 1-1. Evgenia Dumic nu a putut interveni și din minutul 28 scorul este 1-1. Înscrie Muelas. Restabilesc egalitatea andoranele în acest minut 28. Păcat de acest gol încasat. Evgenia Dumic era pe traiectoria acestui balon, însă a plonjat nemai putând interveni. Poate a plonjat puțin mai târziu și este 1-1. Minutul 77, 1-1. Goluri marcate încă în prima repriză de Irina Topal și Marina Muelas. O centrare aici, Dumic, și gol în favoarea Andorei. Dacă am văzut bine, a înscris Sonia Del Barco. Andorra dă lovitura de grație în acest minut 77. O lovitură de teatru aici la Orhei, Republica Moldova condusă de Andorra. Abia aștept să văd reluarea. Felicitată Sonia Del Barco. Incredibil. Andorra poate să plece cu toate cele 3 puncte de aici, de la Orhei. 2-1 în favoarea Andorei, incredibil, lăsată liberă în careul nostru. Sonia Del Barco, era acolo Anastasia Sivolobova, scăpată din marcaj și de Mădălina Bădicianu, dar și de Felicia Gu.